dragii mei, bine v-am găsit în a doua sesiune a podcastului nostru spiritual, The Alchemist Podcast. Astăzi vom avea o sesiune practică, o sesiune în care vom armoniza energiile noastre interne, energia masculină, denumită și Yang, și energia feminină, denumită și Yin. Aceste două energii sunt două energii preluate prin ereditate de la părinții noștri. Părinții noștri ne-au oferit aceste energii și practic totul în această lume în care trăim este un dans al acestor două opuse complementare. Și noi vom învăța să dansăm pe ritmurile lor. Adoptă o postură confortabilă cu spatele drept, astfel încât să-ți simți corpul cât mai relaxat. Poți, de asemenea, foarte bine să te așezi pe scaun la marginea lui, cu spatele drept și palmele pe genunchi. Este la fel de indicat să te așezi pe spate sau într-o postură de meditație cu picioarele încrucișate. Important este să fii relaxat. Când ești relaxat și coloana vertebrală este dreaptă, energia curge liberă în corpul tău. Concentrează-te inițial pe punctul dintre picioare. Acel punct numit Hui Yin în medicina tradițională chineză. Punctul întâlnirilor energiilor feminine. Observă și contemplează acest punct câteva momente. Observă-l cum strălucește. Deschideți conștiința spre acest punct cu polaritate negativă. Este un punct care preia energia pământului prin tălpi, picioare, prin intermediul meridianelor rinichilor. Acum vizualizează un canal de lumină asemeni unui furtun energetic care pleacă din acel punct trece prin interiorul corpului, prin coloana vertebrală, ca și cum ar cuprinde-o și ajunge până în creștetul capului. Trece prin zona lombară, toracală, cervicală și ajunge în centrul capului. De acolo și mai sus, în creștet, în punctul denumit Bai Hui, punctul celor 1000 de întâlniri. Un punct cu polaritate pozitivă masculină. Contemplează câteva momente acest punct și canalul de lumină care unește Bai Hui cu Hui Yin.
acest punct, din creștetul capului, punctul care în tradiția yoghină poartă denumirea de Sahasrara, floarea cu 1000 de petale, vizualizează acest furtun de lumină că se prelungește, creând un alt canal care coboară prin față, prin frunte, nas, gură, gât, piept, stomac, abdomen inferior, zona sexuală și se unește în cele din urmă cu punctul de jos. Canalul din spate se află în interiorul corpului și are o polaritate pozitivă, masculină și se numește Dumai. Este canalul focului. Canalul din față are polaritate negativă, este canalul apei și poartă denumirea de Renmai. Canalul din spate se mai numește și canalul guvernor și cel din față vasul conceptor. Inspiră și urcă energia din punctul de jos, din huiyin, prin canalul din spate, până la nivelul creștetului capului. Expiră și coboară energia prin canalul din față. Ca și cum aceste două canale ar comunica, ar relaționa, s-ar armoniza prin respirația ta. Continuă să respiri în acest fel câteva momente. Canalul din spate este un canal ce conține energie masculină, o energie moștenită pe cale paternă. Acolo sunt memoriile ancestrale ale tuturor bărbaților din arborele tău genealogic până la primul bărbat. Canalul din față este moștenit ca energie pe cale maternă de la mamă și poartă memoriile adânci ale tuturor femeilor din arborele tău genealogic până la prima femeie. Continuă să respiri, inspiră și urcă energia prin spate, expiră și coboară energia prin față. Armonizăm yin și yang. Să te concentrezi asupra respirației, asupra vizualizării canalelor. Mai degrabă, devină conștient de ele și poartă respirația în mod natural pe aceste canale. Nu căuta să forțezi, doar fii conștient. Devină conștient de aceste zone subtile ale ființei tale. Nu respira după anumiți timpi și nu căuta să controlezi respirația. Mai degrabă, respiră
natural. Acum schimbă sensul, inspiră prin față, urcă energia, expiră și coboară prin spate energia. Observă cum se simte energia de data aceasta. Această metodă de meditație taoistă mai poartă denumirea și de orbita microcosmică sau micul circuit ceresc. Deschide comunicarea cu aceste două canale ale sufletului, Yin și Yang, două părți din tine, Animus și Anima. Continuă să respiri, circulând energia. Observă unitatea dintre aceste două meridiane importante. Și de asemenea, observă conexiunea dintre ele, cum comunică unul cu celălalt în momentul în care respiri. Limba se odihnește pe cerul gurii. Acum vizualizează canalele, cum strălucesc și sunt armonizate, comunică eficient unul cu celălalt și simte această stare de pace, de liniște, fără să mai vizualizezi felul în care curge energia, ci pur și simplu observă mai degrabă canalele, cum strălucesc în interiorul corpului tău. Observă-le, devină conștient de ele și bucură-te de această stare de liniște, de calm, de pace. Atâta vreme cât simți tu.